Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Suntem în sfârșit din nou împreună la o nouă lectură general colectivă pentru perioada 12-18 ianuarie, așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe această lectură, trebuie să vă mulțumesc pentru răbdare, pentru înțelegere. Circulă gripa asta prin toată Europa, nu m-a sărit nici pe mine și încă mă recuperez, dar mă simt în stare să fiu aici alături de voi și să vedem ce vine pentru această nouă săptămână din ianuarie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, Ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea de a nu uita că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să țineți cont de acest lucru și să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi. Haideți să vedem acum ce este important. Ce este important de știut pentru voi, dragii mei din Fecioară? Și avem în primă fază numărul 6, Soarele. Dragilor, sunteți foarte optimiști. Orică primiți niște responsabilități importante care probabil că în timp vă vor ajuta. De asemenea, avem și numărul 33, care este un număr maestru și care îmi vorbește de vindecare, da? Reprezintă compasiune, reprezintă o conștiință mult mai ridicată, o înțelegere mult mai bună vis-a-vis de un anumit lucru, o anumită situație sau o anumită relație. Aici, din câte vedem, avem Soarele, dar de asemenea îl avem și pe Marte, care reprezintă acțiune, energie. Sunteți foarte motivați vis-a-vis de un lucru, aveți o energie foarte bună, o energie de foc și trebuie să vă spun că veți găsi unii dintre voi maniera în care să înfruntați, ca să zic așa, toate provocările care pot veni în viața voastră, cel puțin în această săptămână. Veți avea inițiativă, veți avea curaj, chiar și un pic de impulsivitate, mai ales pentru cei care poate aveți și vreun ascendent în zodiile de foc, berbec, leu sau săgetător. Așa, plecând de la cărțile în sine, deci avem numărul 6 și numărul 33. Numere importante, a spune. Într-adevăr, 6 este un număr masculin, yang, este guvernat de către Venus, el ca și număr, aici avem Soarele, dar este guvernat de către Venus și e vorba de, pentru mulți dintre voi, de o iubire de familie. E posibil, aici avem un proces. Poate că unii dintre voi chiar traversați un proces de divorț sau un proces de orice altă natură, dar în mare parte energia se canalizează foarte mult pe partea asta a familiei. Și ori veți înțelege într-un mod mult mai profund o anumită situație pe care voi o traversați și care implică poate un proces în sine, un proces juridic, un proces legal. Și trebuie să vă spun că veți fi foarte diplomați și veți încerca oarecum să fiți cât mai echilibrați posibil. Pentru unii dintre voi această săptămână e o săptămână în care simțiți nevoia de a distruge până la urmă ceva care este complet nefolositor și în felul ăsta să reușiți să construiți ceva nou, să fiți mult mai echilibrați sau chiar să vă vindecați. Vreți să obțineți un echilibru, poate atât din punct de vedere financiar, cât și spiritual. Plecând de la cărțile pe care le avem aici, aș spune că există o anumită importanță relaționată cu munca și, în mare parte,
Orică veți avea o dispută, ori cu vreun coleg, ori cu vreun șef, ori cu vreun asociat, dacă vorbim de partea asta profesională, care, dacă nu veți fi echilibrați, poate ajunge chiar și la, cum am mai spus, la un proces legal. Așa că un pic de atenție, folosiți-vă de această, cum să spun eu, de această diplomație. Sau poate cineva încearcă oarecum să vă târască într-un proces. De asemenea, există o preocupare referitoare la o anumită sumă de bani, există o anumită dispută destul de dificil de rezolvat, poate din prisma faptului că nu există un sprijin, sau poate voi nu-l vedeți. Dar în același timp, v-am mai spus, energia voastră este una bună, cu care puteți rezolva acest conflict într-o formă foarte benefică pentru voi, sau cel puțin într-o formă în care pe voi să vă echilibreze, să vă avantajeze într-un fel sau altul. Ce ar mai fi de spus, nu știu, dacă vorbim de partea sentimentală, pot exista anumite dezacorduri în relație, pot exista situații conflictuale pe care dacă le veți aborda, așa cum am mai spus, diplomatic, atunci ele vor trece. Cred că singurul avertisment cu care vin cărțile este acela de a nu răspunde impulsiv, da? De a vă păstra totuși acest echilibru. Și atunci puteți trece cu bine peste aceste situații. Aceste situații se pot rezolva. Nu vor rămâne, cum să spun eu, în starea asta conflictuală. Chiar și cei singuri. Există, probabil pentru unii dintre voi, pe plan sentimental și care sunt singuri, această dificultate sau această percepție că este foarte dificil să vă găsiți sufletul pereche. Nimic nu este imposibil. Acționați așa cum bine am văzut. Acționați într-un mod cât mai intelectual, ca să zic așa. Și lucrurile astea vor veni. Încercați să vindecați anumite aspecte din viața voastră într-o manieră, cum să spun eu, într-o manieră, cred că cea mai bună descriere ar fi prin exemplu propriu. Voi puteți să vă vindecați atât pe voi cât și poate pe ceilalți din jurul vostru prin propriul vostru exemplu pe care îl puteți da în această săptămână. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară. Îmi cer scuze că mă mai deranjează gâtul. Deci, ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 12-18 ianuarie? Ia să vedem. Și uite că avem steaua. Interesant, dragilor, nu știu dacă unii dintre voi aveți poate și un ascendent în Vărsător, dar energia voastră nu este una rea deloc, să știți. Steaua îmi vorbește în primul și în primul rând de optimism și de faptul că cumva mergeți foarte mult pe această înălțare, această iluminare plecată din interiorul vostru. Faptul că nu vă pierdeți speranța, faptul că sunteți optimiști, asta vă ajută extraordinar de mult. Da? Pentru că vă ajută să vă găsiți direcția, vă ajută să, cum să spun eu, să fiți mult mai motivați și să vedeți lucrurile poate într-un mod cu totul și cu totul diferit. Există o apropiere foarte mare din punct de vedere spiritual, poate cu religia, poate cu
cu divinitatea, cu universul, o înțelegere mult mai bună, o conexiune mult mai bună referitor la acest lucru. Poate că unii își doresc foarte mult o avansare pe plan profesional sau să obțină un job poate un pic mai bun sau să câștige o sumă de bani extra, da? Sau să facă o foarte bună afacere. Energia nu este una rea deloc. Nu știu, chiar și pe partea asta sentimentală, vreți ca relația voastră să petreacă așa un timp cât mai bun, ca lucrurile să se îmbunătățească. Există această dorință, așa cum bine am văzut și în oracolul Belin, care te îndeamnă să poți să treci peste conflicte, care te ajută să poți să treci peste anumite situații conflictive care pot apărea în această săptămână. Trecutul recent vine cu acest 2 de bâte, un trecut în care ați fost nevoiți să ieșiți din zona voastră de confort. Doiul de bâte îmi vorbește de o situație posibil familiară care v-a pus într-o anumită dilemă sau o relație care v-a pus un pic într-o dilemă și a fost destul de complicat poate pentru unii dintre voi să ieșiți din această zonă de confort tocmai pentru a încerca să găsiți soluții, dar ați făcut-o, iar lucrul ăsta se pare că v-a ajutat foarte mult. Poate că unii, nu știu, au fost nevoiți să faceți tot felul de călătorii, să obțineți nu știu ce specializări sau poate ați dorit să obțineți acel job care activitatea de acolo era ceea ce vă plăcea mai mult să faceți și asta v-a făcut să ieșiți, cum am mai spus, din zona voastră de confort. Alții, de exemplu, ați vrut să aduceți anumite îmbunătățiri în propria voastră relație de dragoste și știați că pentru a face acest lucru trebuie să ieșiți din pătrățica voastră, da? Și să încercați lucruri noi. Toate aceste lucruri, toate aceste experiențe v-au făcut să ajungeți cu această energie mult mai bună și să începeți încet să vedeți nordul, să vedeți exact care este drumul vostru în viață. Da, îmi cer scuze. Situația voastră actuală provine de la o comunicare sau lucruri care s-au desfășurat foarte rapid. Optul de bâte îmi vorbește de foarte multă energie, de călătorii, poate la distanță, poate prin intermediul aerului, cu avionul, cu ceva, comunicări foarte rapide, răspunsuri foarte rapide, care au dus ca voi să vă crească acest optimism. V-au venit probabil situații care v-au dat de înțeles pe planul profesional, domne, direcția este bună și e posibil chiar să aveți rezultate destul de rapide la care nici voi să nu vă așteptați pe planul ăsta profesional sau să vină, nu știu, propuneri de joburi care să vă arate, domne, deci există speranță, sunt într-o strânsă legătură energia voastră cu, ca să zicem așa, cauza, da, cu ghilimele de rigoare, principală a acestei energii. Poate că anumite decizii pe care voi le-ați luat într-un mod foarte inspirat v-au adus vă vor aduce o creștere din punctul ăsta de vedere material. Dacă vorbim de partea asta amoroasă, se pare că îți vei da seama că ceea ce există, ceea ce trebuie rezolvat poate în relația ta depinde foarte mult de voi și de cum veți acționa voi. Așa că sunteți îndemnați oarecum să vă puneți un pic în mișcare. Am văzut acest lucru și cu Marte, care te îndeamnă la mișcare, te îndeamnă la acțiune și de asemenea o analiză mult mai bună în a vedea exact ce relații sunt de viitor și ce nu. Pentru că optul de bâte îmi poate vorbi și de relații de scurtă durată, care într-adevăr, chiar dacă sunt pline de multă pasiune, sunt pline de multă senzualitate, totuși dacă nu există anumite principii de bază sănătoase, pot să devină decât aventuri și nimic mai mult. Care este mesajul divinității sau al universului pentru această săptămână? Un rege de cupe, zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Este posibil ca unii dintre voi să aveți
un ascendent în aceste zodii de apă și mesajul Universului, divinității pentru voi spune în felul următor, că indiferent cât de dificilă poate fi o situație, dacă vă păstrați calmul, dacă vă păstrați măsura, înțelegerea, atunci lucrurile se pot rezolva, orice conflict se poate rezolva. Încercați să fiți cât mai toleranți, cât mai diplomați și, cum să spun eu, iar lucrul ăsta îl vedem pentru că aveți această capacitate. Există această capacitate în interiorul vostru care să vă ajute în această săptămână să treceți peste orice situație tensionată, situație conflictivă. Așa că faceți uz de acest lucru, da? De diplomație, de măsură, de calm și de înțelegere, pentru că vă poate ajuta foarte mult. Săptămâna 12-18 ianuarie pentru voi, dragilor, vine cu un 4 de cupe. Un 4 de cupe care îmi vorbește de o ușoară, aș spune, indiferență. Dar în ce sens? Poate că sunteți... unii dintre voi aveți în interiorul vostru o rană la nivel emoțional care vă face să aveți o atitudine așa de apărare, de defensă și în felul ăsta să nu fiți foarte atenți ce șanse aveți sau poate sunteți într-un moment în care poate unii dintre voi nu conștientizați că trebuie să vă bucurați de ce aveți în prezent. Și că, în general, 2026 este un an al schimbării. Așa că trebuie să ieșiți din această stare în care poate unii dintre voi intrați în această săptămână de apatie, de rutină, de plictiseală, poate pentru mulți dintre voi, pentru că schimbările încep să vină, se mișcă totul în jurul vostru și ar fi păcat să pierdeți oportunități și șanse foarte bune pentru voi. Nu vă culcați pe urechea, am totul stabil, nu are ce să mi se întâmple, pentru că din punct de vedere al tarotului suntem într-un an cu energie 10 la nivel colectiv. Avem roata destinului, dragilor, o să fac niște lecturi speciale pentru fiecare zodie în parte vis-a-vis de acest lucru. Roata destinului care ne vorbește de schimbări imprevizibile care pot apărea în viața voastră. Această săptămână este una din acele săptămâni în care lucrurile se schimbă în jurul vostru, nu stați pasivi, acționați, aveți această energie a lui Marte care te îndeamnă să acționezi, care te îndeamnă să, cum să spun eu, să-ți folosești această energie și pe măsură, trebuie să vă mai spun un lucru, pe măsură ce vom avansa în ianuarie, către sfârșitul lui ianuarie și din punct de vedere astrologic, încet niște planete se mută în Berbec, care este guvernat de către Marte. Și cu atât mai mult, mai ales pentru cei care aveți și un ascendent, cum am mai spus, sau mai multe planete în zodiile de foc, în special Berbec, trebuie să faceți uz de această energie marțiană cu care vine acest sfârșit, către sfârșitul lui ianuarie. Așa că ieșiți din starea asta în care totul parcă vă plictisește sau ceva parcă nu se mișcă. Nu, lucrurile se mișcă lângă noi. Important este cât de mult le dăm atenție. Care este sfatul cărților sau care ar fi potențialul pe care îl puteți obține în această săptămână? Și avem îndrăgostiții, care ne vorbesc despre relații, despre opțiuni și despre decizii cruciale, foarte importante. E posibil ca în această săptămână să luați decizii, mare atenție, bazate pe emoții. Dar cred că un lucru și mai important pe care cărțile de tarot încearcă să vi-l transmită este acela că voi trebuie să fiți dispuși în a face schimbări. Trebuie să fiți dispuși să aveți o mai bună comunicare. Este posibil ca unii dintre voi să fiți puși în situația de a urgenta
luarea unor decizii între două persoane sau între două relații sau între două situații. Îndrăgostiții este guvernat de către Mercur, zodia Gemeni, cu atât mai mult cei care poate aveți un ascendent în Gemeni. Trebuie să vă spun că, în general, ar fi bine în această săptămână să nu amestecați iubirea cu afacerile. Da? Să evaluați mult mai bine lucrurile, să faceți, pentru că e posibil să trebuiască să faceți o alegere importantă, mai ales la nivel profesional. Poate să apară o schimbare de job sau o mutare care poate fi avantajoasă pentru voi, așa că trebuie luată în calcul, sau pur și simplu la locul de muncă să vi se dea o nouă responsabilitate pe care, dacă o veți ști să o duceți la bun sfârșit, va fi benefică pentru voi. De asemenea, cum să spun eu, dacă vorbim de bănuți, relația voastră cu bănuții ar trebui să fie un pic mai axată pe pondere mai mult, pe precauție. Să încercați să nu cheltuiți, da, sfatul cărților, să nu cheltuiți pe lucruri care vă depășesc din punct de vedere financiar sau depășesc posibilitățile voastre din punct de vedere financiar. Dar încercați să vă încadrați acolo în pătrățica voastră, în resursele voastre obișnuite și să nu vă aruncați către lucruri care depășesc puterea voastră de cumpărare, ca să zic așa, sau care vă duc un pic la marginea prăpastiei. Dacă vorbim de viața asta sentimentală, se pare că sunt șanse ca viața de pereche, de relație, să se solidifice mult mai mult, să se consolideze mult mai mult și eu aș spune că sunt șanse ca voi să aveți o relație afectivă mult mai bună, cu sentimente, cu afecțiune, iar chiar și cei singuri, aș spune că există șansa asta dacă ieșiți din această nepăsare, din această rutină, plictiseală, există șansa să găsiți pe cineva, mare atenție, o relație foarte romantică. Da? Dar în ce sens? Cu un conținut foarte puternic senzual, chimic, o chimie foarte bună cu cineva, care, mare atenție, poate să fie cineva nou sau poate să fie cineva din trecutul vostru, care reapare așa, cum spun spaniolii, por arte de magia, adică apar așa din neant, din nou în viața voastră, dar este o conexiune bazată foarte mult pe atracție fizică, de moment. Depinde de voi dacă ea se poate transforma în ceva mai mult sau nu. Haideți să vedem, și poate să aibă sau nu legătură și cu zodia Gemeni. Haideți să vedem și care este mesajul îngerilor pentru voi, dragilor din Fecioară, pentru această săptămână. Și îl avem pe Poiel, care spune așa: trezește intențiile în propria ta inimă, păstrează-ți dorințele, da, pe primul plan. Deci, care este ideea? Că este o săptămână tare bună în care propriile voastre dorințe, planuri pe care vi le-ați propus sau le aveți în minte de ceva vreme, este momentul foarte bun de a le scoate în față, de a fi primordiale, de a le pune pe prim plan. Sunt anumite lucruri pe care voi vi le doriți, pe care poate le-ați tot postergat, le-ați tot amânat, le-ați tot întârziat, că nu e momentul, că nu acum, că lasă că mâine. Se pare că aceste lucruri vor trebui scoase în evidență, vor trebui puse pe tapet sau în lista voastră de planuri pentru 2026. Este momentul oportun să începeți să lucrați la ele încă din această săptămână.
Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Mă bucur că v-am avut alături, așa cum am mai spus și la începutul acestei lecturi. Sper să fiți sănătoși și dacă sunteți bolnăviori să vă faceți bine. Orice lucru care vine nefast, urât, care nu ne place, el vine, dar important este cum îl procesăm, cum îl evaluăm în așa fel încât noi să ieșim cu bine din ele. Și eu zic că asta este cel mai important și să nu ne lăsăm. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, de la mine multă sănătate, tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!